Bine v-am regăsit la studiu. Astăzi suntem la partea a 6-a din Atlasul Profetic al Neamurilor din Ieremia 46 până la 51. Iată că astăzi ne vom ocupa de Damasc. Vom vedea funcția sa profetică și vom merge la rădăcina acestui neam, acestui tipar profetic, acestui Damasc. Și vom vedea că ei sunt frați, el este frate cu Elam. Damascul se trage din Aram, care este fiul lui Sem, fiul lui Lot, fiul lui Noe. Și astfel vom putea înțelege adversarul bisericii în chip duhovnicesc și funcția profetică pe care Damascul istoric, ca umbră, a prefigurat-o despre realitatea duhovnicească cu care se va confrunta biserica și cum va fi prăbușit. Prăbușirea Damascului istoric a avut loc, conform profeției din Ieremia, prima dată ca act istoric, ca act firesc, ca umbră. Înainte să se facă orice lucrare duhovnicească, Dumnezeu a ilustrat acea lucrare printr-o matrice, printr-o pedagogie în umbră, și tot ce este în Vechiul Testament este o umbră profetică a unor realități duhovnicești. Și am vorbit în episodul anterior despre Edom și am stabilit că este Israelul după carne, din punct de vedere duhovnicesc, nu etnic, nu firesc. Am stabilit de asemenea că Amonul este ortodoxia, Moabul este catolicismul, am stabilit că filistenii cu Goliatul reprezintă fiara și am stabilit că Egipt reprezintă puterea păcatului. Toate aceste neamuri și-au consumat istoria firească în Vechiul Testament și au slujit și slujesc ca umbră pentru realitățile din Noul Testament cu care se vor confrunta biserica. Am ajuns acum la Damasc. Ieremia 49 cu versetul 23, prorocie asupra Damascului. Sunt câteva versete și toate aceste versete vorbesc despre Damasc cu o istorie lungă, grea, și călătoria lui Pavel pe drumul Damascului are cheia sa profetică, pentru că Damascul este zona levantină din Levant, este un pod între civilizații. Damascul stă pe zona fostei Asirii. Asiria cu capitala la Ninive, și mergând pe rădăcină în spate, prima dată poziționarea sa geografică este pe podul dintre civilizații. Acolo este un culoar, un pod. Acolo civilizația apuseană se intersectează și se ciocnește cu civilizația răsăriteană. Acolo o lume se ciocnește cu alta pe drumul Damascului, pe teritoriul și pe zona Damascului. De aceea el este foarte, foarte important profetic. Vom vedea cine este el până astăzi și importanța colosară, pentru că azi îl vom lega cu Elamul pe de o parte, urmând să finalizăm despre Elam, pentru că sunt lucruri extraordinar de detaliate și de importante, care ne interesează mai ales acum, în episoadele următoare. Așadar, Damascul, în primul rând, ca punct, ca drum al Damascului, este o rută numită ruta Levantului. Este un drum și un pod între civilizații. Acum, acest marker profetic, această profeție asupra neamului Damascului,
o vom putea înțelege dacă ne uităm așa cum ne-am uitat și la celelalte episoade și vom merge până în Geneza, la rădăcină. Și veți vedea cât de important este să mergi la rădăcina lucrurilor, ca după aceea să stabilești profetic funcția lor profetică. Cum am spus, Damascul, pe filieră în spate, pe Asiria și mai în spate și mai în spate, mergem să ne apropiem de Aram. Aram este fiul lui fiul lui Sem și fiul lui, care Sem este fiul lui Noe. Deci după potop, Noe are Sem, Ham și Iafet. Din Sem se nasc două personaje care ne vor interesa enorm de mult. Primul personaj care ne interesează este Aram și al doilea este Elam. Ei sunt frați. Și vedeți ce important este acest lucru. Aram este strămoșul Damascului. Numele acesta înseamnă înălțime. În Biblie, în chip profetic, înălțimea înseamnă loc idolatru, loc al unei religii străine, loc în care se face idolatrie. În toată Scriptura, Biblia acuză pe Israel și pe alte națiuni căci pe înălțimi și-a făcut altare, idol, jertfe, curvie spirituală. Deci, în primul rând, numele său arată că va reprezenta o înălțime spirituală a curviei religioase, a falsului, a Babilonului, a minciunii, o religie falsă. Acesta este Aram. Din Aram s-a născut o civilizație care va avea propria religie și care va fi o înălțime idolatră pentru milioane și miliarde de oameni, poate. Așadar, am stabilit începutul Damascului. El este frate cu Elam, cel din care, după ce Babilonul îl risipește, îl lovește, îi frânge arcul, în spațiul lui se decantează o alianță și se decantează Persia, care va duce la prăbușirea Babilonului. Fiți foarte atenți la toate detaliile pe care le discutăm astăzi, pentru că ce discut acum are de-a face cu cadrele de temelie a ceea ce se întâmplă acum în Orientul Mijlociu. Trebuie să înțelegeți niște lucruri fundamentale, deoarece suntem în întâmpinarea trâmbiței a șasea, care va produce un război cu fum, foc și pucioasă, care va omorî a treia parte din locuitorii Pământului. Și am vorbit de 4 ani despre lucrurile acestea și te-am sfătuit să te pregătești pentru acel lucru. Și războiul acela este descris în Apocalipsa că oamenii mor de fum, foc și pucioasă. Și am spus ce fum poate ucide decât un fum radioactiv nuclear. Ce se întâmplă acum este un lucru extraordinar, deoarece acest Elam este frate cu Aram. El are niște arcuri și niște săgeți și niște puteri de căpetenie. Arcurile nu sunt armele, nu sunt rachetele. Am stabilit în studiile despre Babilon că arcul reprezintă mesajele, religia transmisă la distanță, filieră, proxy, da? Cum au rețele proxy, pentru a impune o religie care a fratelui său, care el nu are arc, nu e misionar pe această direcție, ci e fondator. Fondatorul primului califat islamic, primei înălțimi, este Damascul. Fiți foarte atenți că aici facem o legătură complicată și grea de înțeles. O repet dacă e nevoie, mai mă explic cât e nevoie. Poate acest episod o să mă repet mai mult, deoarece este foarte greu de înțeles niște lucruri care ne privesc pe noi acum, deoarece arcul Elamului, în chip duhovnicesc, și puterea lui de căpetenie, ce se va întâmpla duhovnicește, deci nu racheta e arcului și nu puterea de căpetenie nu este liderul islamic, ci arcul este misiunea
de islamizare radicală a lumii, arc la distanță, și puterea lui de căpetenie este căpetenia mezilor și perșilor, căpetenia care șade pe înălțimea fratelui său Aram și s-a ocupat cu propagarea islamului în lume, radical, terorism și tot ce a produs Elamul. În cheia aceasta, ce se întâmplă acum este șicanarea, lovirea puterii Elamului de a-și mai propaga religia la distanță. Fugarii acestui Elam, ai acestei religii, au fost risipiți în toate cele 4 colțuri ale vântului, pentru că împotriva lor spune că vine din cele 4 colțuri ale vântului. Deci iată că o coaliție mondială, într-o formă cristalizată din cele 4 vânturi ale pământului, vor sfărâma arcul Elamului. Dar acum amintim un puțin în avans în Elam, după ne întoarcem la Damasc, ca să înțelegeți de ce. Adică vor sfărâma puterea religioasă islamică a funcției profetice pe care o reprezintă Elamul. Zona frate cu Damascul, adică înălțimea religioasă radicală care trimite la distanță. Damascul este fondatorul islamului. Și o să discutăm imediat cum, în cheie profetică. Și Elamul este fratele său, care s-a ocupat cu arcul, cu misiunea la distanță, cu radicalism la distanță. Această religie, în momentul când a început să fie de 10 de ani deja turburată, lovită, făcută de rușine, snopită în bătaie, și-a risipit în toate colțurile pământului oameni. Zona islamică are cea mai mare diasporă pe fond de război din lume. Deci nu există o diasporă mai mare pe fond de război decât zona islamului. Și acum, Iranul și zona Elamului, în cheia profetică, reprezintă arcul misiunii agresive. Terorism, proxy, rețele, islamizare cu forța, califat mondial, dacă se poate, asta spune și doctrina lor. Este înălțimea evanghelică, care duce Evanghelia lor, vestea lor bună, o duce prin puterea aceasta a rețelelor, a arcurilor. Dar funcția aceasta este împrumutată sau este doar o parte parțială a Elamului. După ce această funcție va fi nimicită și este nimicită acum, ca funcție islamică, din acea configurație se va ridica Persia, civilizația de răsărit, care va lovi Babilonul, care are un cap, că Babilonul este o cetate și o curvă. Cetatea este structura socială militară și curva este structura religioasă. O să intrăm în detaliile acestea mai încolo, dar ce vreau să subliniez acum este să înțelegeți un lucru, că ceea ce se întâmplă acum în Iran este sfărâmarea puterii religioase a islamului. Nu rachete, nu despre asta e vorba, ci despre altceva. Căci este frate cu Damasc. Damascul care are aceeași religie, aceeași înălțime și care este fondatorul islamului. Moare Mohamed în anul 632 și imediat în 632 la Damasc se formează primul califat islamic care cotropește această înălțime, acest Aram, această religie mincinoasă, cotropește toate națiunile din jur și în 661 și Elamul este cucerit de califatul islamic și astfel ajunge islamul în Iran. Deci când vorbim de funcția profetică și când Dumnezeu vorbește profetic, nu se referă la armele firii, nu la rachete, nu la arcuri, nu la genealogie, ci la funcția profetică care s-a confruntat cu biserica. Acest califat islamic s-a format pe acest teritoriu vechi
al Imperiului Asirian și a cuprins toată zona Orientului Mijlociu. Cine este Aram? Înălțime idolatră, religie idolatră și falsă. Despre el spune așa, vorbește Domnul despre Damasc. Acum, dumneavoastră, am făcut această introducere ca să citiți corect. Așa vorbește Domnul despre religia islamică, despre adversarul bisericii. Zice, ești ca o mare care nu se poate liniști. Spaimă, groază, rușine, fugă, agitație. Toți termenii care înconjoară Damascul vorbește despre nimicirea zidurilor sale, adică capacității de rezistență islamică, arderea palatelor lui Ben-Hadad, vedeți, face trimitere la Asiria. Ben-Hadad înseamnă fiul furtunii. Vedeți, toată coloratura care are a face cu Damascul, încheie profetică, vorbește despre o înălțime religioasă idolatrică care se va confrunta cu Israelul duhovnicesc, adică cu biserica, și va da o bătălie iar bătălia aceasta a fost în istorie și este în istorie, dar despre această religie cu acel ținut profetic, cu acea lucrare, spune despre ei că este ca o mare care nu se poate liniști. Ce spune? Spune că marea sunt mulțimile, oameni. Toată zona aceea. Nu există în lume o zonă de pe timpurile antici până astăzi. Nu există o zonă mai neliniștită ca aceea. Zona aceea s-a neliniștit și apele sale este ca o mare care nu se poate liniști. Libia, Liban, Damasc, Siria, da, arabii, Israel, iranienii, irachienii, toată zona respectivă, toți care au căzut sub Ben-Hadad, observați cum funcția profetică pe care Dumnezeu a marcat-o ca un marker profetic, palatele lui Ben-Hadad. Când Dumnezeu spune palatele fiului furtunii, în zona aceasta, spune Dumnezeu, va fi o furtună. Uite aici craterul acesta și mă tot gândesc, oare cu câți ani în urmă fi erupt? Să nu erupă acum cu mine aici. Ba nu, că nu mă tem de asta, dar ce furtună a fost aici, ce sentiment ai când ești în mijlocul unui crater vulcanic, să-ți dai seama că de aici a ieșit foc din pământ și a aruncat și a făcut dita mai craterul. Nu s-a putut liniști Orientul Mijlociu, zona islamică, până în ziua de azi nu se poate liniști. Observați? Pentru că Dumnezeu l-a identificat ca palatele lui Ben-Hadad, dar zidurile sale, ale Damascului, vor fi arse, nu acelui firesc. Că și despre Sodoma și Gomora spune că nu va mai fi locuitori acolo și acum sunt orașe acolo. Și despre funcția profetică până la capătul istoriei ei. Va fi arse cu foc zidurile, adică puterea și protecția islamului, și palatele fiului furtunii. Acest Damasc, cum am spus, este califatul islamic care se formează chiar la Damasc, în 632 după moartea lui Mahomed. Cucerește și Elamul și ajunge astfel în zona Persiei, Iranului, și de aceea și acolo acum este islam. Numai că Persia și Iranul este frate cu, vedeți, frate de religie, observați? Numai că este frate de religie, adică Elamul este frate cu Aram, cu înălțimea idolatră a fondatorului islamului. Numai că el se ocupă cu arc și putere de căpetenie, el este cel care duce islamul radical în lume. Observați ideea aceasta. Damascul nu a impus islamul radical cum îl impune Elamul. Prin arcurile sale, prin rețelele sale, prin agresivitatea sa,
prin căpetenia sa care se ocupă. Deci funcția aceasta va fi nimicită, spune Dumnezeu, de către Babilon. Și acum am spus că Babilonul este cetate și curvă. Cetatea este infrastructura militară, socială, comerț, tot ce ține și tot ce a strâns în ea. Și curvă este religia. Toate formele de religie înglobate în burta acestui Babilon. Religia va pica de mâna lui Anticrist. Fiți foarte atenți, acum am vorbit și niște detalii care le vom mai detalia ulterior. Religia va pica de mâna lui Anticrist, dar curva va fi arsă și se va mânca carnea și tot ce spune acolo. Și am vorbit detaliat de mâna lui Anticrist. Motivat de ce? Pentru că Babilonul, ca structură militară, va cădea prin mâna răsăritului. Prin mâna coaliției care se formează în zona pieirii arcului Elamului. De aceea ce se întâmplă acum este de o importanță colosală. Cine este liderul militar al Babilonului? Babilonul este o entitate globală cu putere uriașă, care se dă mare, care cântă acum și vorbește ca un manelist. El este puterea de căpetenie a Babilonului ca cetate. Ca curvă cea mare sunt toate religiile pământului și ca vârf a fost Moabul, catolicismul. Dacă vă uitați, structura la Capitoliu, da, în Statele Unite și așa mai departe, e aceeași structură de clădiri ca la Vatican. Observați, cetatea ca putere militară, nu spun că America este Babilonul, ci este liderul Babilonului. Că Babilonul are răsfrângere global, dar liderul, vârful icebergului, este puterea militară supremă de pe pământ, adică America. Ea este liderul cetate Babilon. Liderul curvă Babilon a fost Roma, Moabul, catolicismul. De aceea o să se vadă că între America și Vatican există conviețuire și asemănare și între infrastructura clădirilor. Așadar, acum intrăm în detalii grele, dar trebuie să fii atent. Acest Damasc, acest califat islamic, Dumnezeu îi spune că îi va nimici puterea și îi va arde zidurile. Și am vorbit că lucrul acesta deja s-a întâmplat ca și putere islamică, dar definitiv religia va pieri de mâna lui Anticrist. Acum Dumnezeu spune că această mare învolburată e neliniștită. Vedeți, tot provoacă războaie. Și avem, plecând de la 7 octombrie cu Israel și așa mai departe, și am vorbit exact de atunci, că începe Dumnezeu să tragă Babilonul în capcană. Și a început local între Israel și Hamas, s-a extins între Israel, Iran, Statele Unite și acum suntem la punctul în care puterea islamică a Elamului cu arc la distanță, adică cu rețele la distanță prin care și-a impus doctrina, este sfărâmat. Numai că din teritoriul sfărâmat al Elamului se decantează alianța răsăritului Persiei, adică în funcția profetică a lui Elam, el, în momentul când acum este zdrobit și risipit și sfărâmat sui arcul religios, din cauza acelui motiv, era de fapt o capcană pe care Dumnezeu a întins-o Babilonul, adică Statelor Unite. Acea capcană va atrage o coaliție de răsărit, adică Persia s-a format exact pe teritoriul Elamului și a lovit surpriză Babilonul în timpul chefului și l-a dărâmat. Biblia ne spune exact realitatea aceasta. Acum vă spun în linii mari și intrăm în detalii în episoadele următoare, că ce a făcut Dumnezeu acum a fost să tragă în capcană Statele Unite ale Americii ca să le pedepsească.
Nu pentru că sunt iranieni neprihăniți, nu despre asta e vorba. Și Dumnezeu pune fiarele să se bată între ele, ca în final să-și ducă planul său la îndeplinire. În momentul când Statele Unite au fost trase într-un conflict, amăgite și târâte să intre într-un conflict cu elamul, dar nu cu elamul, ci cu funcția arcului său, adică cu cea mai radicală formă de islamism al fratelui său Damasc, Aram. În momentul respectiv, va nimici această putere religioasă, o va nimici, dar imediat, în funcția profetică a răsăritului, a Persiei, se naște o coaliție care va da o surpriză atât de mare Babilonului, încât, așa cum Persia, prin Cir, i-a deviat Eufratul și într-o noapte a căzut Babilonul, tot așa, în anii care urmează, nu spun că mâine, în anii care urmează, vedeți, China tace, Rusia tace, toată lumea e șocată de tăcerea acestor lucruri. De ce? Pentru că celamul trebuie să fie sfârmat, arcul de căpetenie și tot ce ține de puterea religioasă islamică, dar imediat pe ruinele acestei dărâmări s-a consolidat și s-a decantat Persia, care a venit de hack Babilonului. Adică ce face Statele Unite acum este liderul Babilonului, da? Liderul militar al cetății Babilonului. Liderul militar al cetății Babilonului este atras în ultima confruntare din Ieremia cu elamul. Deci Babilonul a ajuns în ultima confruntare a atrasului neamurilor cu elamul. Și Dumnezeu și subliniază acolo și spune prin proroc: în ultimul an al lui Zedechia, ultimul împărat davidic al lui Iuda. Cine este Iuda? Biserica. Ultimul împărat davidic al bisericii. Cine este? Hristos. Ce înseamnă ultimul? Că după Hristos nu e altul. Înseamnă că și la capătul istoriei bisericii de pe pământ, că după Zedechia a fost luat în Babilon și s-a dus. Ultimul împărat davidic este Iisus Hristos. Deci în timpul lui Zedechia, ultimul împărat al lui Iuda, adică în timpul bisericii, la capătul istoriei ei, când ultimul împărat este David, fiul lui David, Iisus Hristos, elamul i-a fost zdrobit arcul. Și ca răzbunare se creează o coaliție rapidă în spatele elamului, pe cenușa elamului, și din coaliția aceea se formează Persia și dă lovitura Babilonului. Acum, această lovitură pe care o va da funcția răsăriteană, da, care se naște acum, deci spunând direct într-o frază, ceea ce am argumentat până acum, America a fost atrasă de Dumnezeu în capcană, prin prorocul mincinos, prin Israel, să atace funcția profetică a Persiei, vârful de căpetenie al înălțimii islamice, Iranul. Îi va reuși, dar nu se va putea retrage înapoi, ci va fi prins într-o capcană și atras, în timp ce se formează o coaliție de țări care tac, China și Rusia și alte țări, și va lovi Babilonul surpriză. Adică la ce să vă așteptați în anii următori? China, Rusia, ce a mai rămas din Iran, lumea islamică, toată funcția profetică a răsăritului se va uni, va tăcea, și în timp ce Babilonul va fi ca Trump, îngânfându-se că nu-i nimeni ca el, atât de tare, de puternic, că este liderul cetății militare a lumii, acest război a plecat împotriva căpetenilor religioase, pe fond religios. Vor ataca surpriză Statele Unite cu o putere pe care Cir a atacat Babilonul. Nu știm cu ce tehnologie, cu ce capacități, va ataca surpriză
și spune că aceste capcana care Dumnezeu a întins-o Babilonul l-a tras în Iran, în funcția profetică a islamului, ca să-l pedepsească și să-l dărâme. Dar nu înseamnă că Rusia și China câștigă războiul. Problema e alta, că suntem în momentul sunării trâmbiței a 6. În momentul când țările acestea vor ataca Statele Unite surpriză, printr-un atac surpriză puternic, va prăbuși Babilonul, dar Babilonul se va prăbuși odată cu lumea. Adică Statele Unite va răspunde nuclear pentru ziua, ceasul, pentru luna, ziua, pentru anul, luna, cum zice acolo, anul, ziua și ceasul acela au fost pregătite acele oști și va pieri de fum, foc și pucioasă a treia parte din omenire. Pe fumul acestei prăbușiri a Babilonului, adică Babilonul cu toată infrastructura sa, dar împreună și cu răsăritul, pentru că un război nuclear va lăsa cenușă în spate și doar a treia parte din oameni vor supraviețui, pe cenușa aceasta se va ridica Anticristul. Și aceea este motivația teologică. Aceea este motivația socială. Aceea este motivația prin care Anticrist, prin acest contact extraterestru care vi-am ilustrat ca fiind cel mai plauzibil act, se va urca pe ruinile acestei conflagrații mondiale și va arde curva cu toate formele ei de religie. Motivând că religia este baza tuturor războaielor din această lume, el a venit să facă ordine și rânduială și astfel de aia spune că el va arde curva și cei 10 împărați va urâ curva. Pentru că după ce a murit a treia parte din oameni datorită războaielor religioase, care v-am spus a început cu atacul de la Al-Aqsa. V-am spus de atunci, de acum câțiva ani, v-am spus a început un calup profetic să se desfășoare, deoarece Dumnezeu atrage Babilonul în capcană printr-un război amăgit de prorocul mincinos. Au făcut atacul între Hamas și Israel, nu s-a putut opri acolo, s-a tras mai departe, a venit America, a venit Iranul, lovește puterea Iranului, reușește să-i dărâme puterea structurală religioasă, dar pe ruinele lui se va naște coaliția de răsărit, împărații de răsărit, în care Rusia, China și coaliția de răsărit va ataca surpriză Statele Unite, va reuși atacul și din reacția Statelor Unite înapoi sună trâmbița 6. Adică toată conflagrația aceasta este trâmbița 6 care se desfășoară foarte rapid ca timp. Deci ziua și ceasul acela stau gata să ucidă a treia parte locuitorii Pământului, trâmbița 6. Așadar, am mers puțin în avans ca să înțelegeți funcția profetică a Damascului, a Elamului și ce mai urmează. Mai este și Chedarul și Hațorul. Chedarul și Hațorul sunt pentru caravane, bogăție, lux, se trag din Ismael, neliniște, teamă, fugă. Aceasta este toată lumea arabă în bogăția, luxul și caravanele sale, care și ele au căzut pradă Babilonului. Vedeți că și Irakul, lumea arabă, este sub Statele Unite ca și protecție militară. Turcia, ce mai e pe acolo, dar în special lumea arabă, li se acordă câteva versete în acest cadru, pentru că este lumea bogată a cămililor, a caravanelor, a schimburilor, a comerțului. Deci acolo va fi panică, fugă, zice, fugiți, căutați o altă locuință. Și parcă astăzi când vedeți câte avioane pleacă de acolo și cum oamenii vor să fugă din zona caravanelor arabe, parcă citești profeția. Adică din zona arabă va fi neliniște mare și oamenii își vor căuta locuințe. Pentru că ei stau acolo ca niște state aproape artificiale, n-au nimic. Petrolul e totul. Petrolul, comerțul, pentru că intră în petrodolar și sunt mufate la Babilon. Babilonul le cucerise și istoric. Deci toată lumea arabă cu toate caravanele, toate bogățiile sale sunt mufate la Babilon. În momentul când cade Babilonul, se prăbușesc, sau când Babilonul, cade Babilonul, ele se prăbușesc și nu-și mai găsesc locuința. Ele fără petrol nu mai au nimic. Și iată că se înfiripă și deja această teamă
în lumea arabă, că nu-și mai prea găsește liniștea. Ei, cei care erau bogați și n-aveau nici zăvoare și stăteau liniștiți. Este funcția profetică a lui Ismael, toată lumea arabică, cu caravane, beduini, tot ce este în zona aceea, este Chedarul, fiul lui Ismael. Așadar, am făcut astăzi un rezumat mai mare asupra tuturor acestor aspecte, deoarece vreau să înțelegi un lucru simplu și îl vom mai șlefui pe viitor. Și ne vom mai uita și în următoarele episoade. Dar trebuie să înțelegi un lucru. Că urmează un război nuclear, care eu l-am anunțat de când a fost cutremurul din Turcia. În 2000, nu mai știu în ce an a fost cutremurul din Turcia. Eu am făcut un episod atunci, YouTube mi l-a și banat. Dar am mai făcut încă o dată și l-am repostat. Și v-am spus că la cutremurul acela din Turcia a fost un lucru special. Pentru că, vedeți, orice lucru duhovnicesc are și în firesc o mică amprentă. Da? De exemplu, Elamul este Iranul. Funcția profetică este largă. Dar are și în firesc o mică amprentă. Tot așa, a fost cutremurul din Turcia, un cutremur uriaș atunci când au murit foarte mulți oameni. Și ceea ce oamenii s-au șocat și oameni de știință, și eu am văzut, a fost niște sfere de lumină care înainte de cutremur, cu câteva minute, au intrat cu viteză, se vedea cum intră în pământ de la distanță. Filmările sunt destul de multe, s-au surprins camerele de la vedere. Niște flash-uri de lumină au intrat ca niște sfere în pământ. Și a fost un cutremur uriaș și a fost exact în zona Eufratului. Epicentru a fost exact în zona Eufratului. Și Dumnezeu spune că în zona Eufratului, trâmbița a șasea are legate aceste căpetenii de război care se pregătesc pentru ziua și ceasul acela al războiului cu fum, foc și pucioasă care ucide a treia parte din lume. Și eu acum 3 ani de zile înainte să fi început oricare din războaie, 4 ani cred că deja sunt 4 ani, că episodul acela l-am repostat. Am spus atunci, imediat după cutremur, nu că vânez evenimentele ca să le așez profetic, ci vă spun efectiv importanța aceea colosală, știind că suntem în preajma trâmbiței a șasea, am spus, este posibil să se fi dezlegat îngerii de la râul cel mare Eufrat, pentru ca să strângă pe împărații pământului pentru războiul care va ucide a treia parte din omenire. Acele sfere luminoase, posibil să fie îngerii Domnului care s-au dus în adânc și au dezlegat căpeteniile, și spune că de acolo a ieșit o oaste de demoni care s-a dus la împărații pământului și pregătește de ziua, ceasul acela de conflict. Și am spus că de acolo înseamnă că urmează mari conflicte în care toată lumea va fi atrasă într-un război de mare anvergură care se va termina nuclear. Iată că n-a mai trecut mult și a început Rusia cu Ucraina, a început Hamas cu Israel, a început Statele Unite cu ce mai aveau pe acolo statul islamic, ce mai aveau și după aceea acum cu Iranul. Și iată că au fost trași în acest conflict deja toate națiunile. Te uiți astăzi pe hartă, toate națiunile se pregătesc de război. Toate națiunile. Își șlefuiesc armele, își așează scuturile. Toată lumea a intrat în beția războiului. De ce? Că s-au dezlegat îngerii pentru război de la Eufrat. În momentul când s-au dezlegat, este logic că și pământul are convulsiile sale, are cutremurile sale, pentru că firea întotdeauna când a intrat în contact cu forțele duhovnice, dar și la cruce, Domnul Iisus moare și are loc o lucrare duhovnicească, cosmică, spirituală. Dar iată că a avut un impact asupra firii încât s-a cutremurat pământul, s-au despicat stâncile, soarele s-a întunecat. Vedeți? Când lucrarea duhovnicească are anvergură și impact spiritual, ea are o amprentă și în fizic. Și pământul s-a cutremurat cum n-a fost aproape în istorie în Turcia și a fost epicentru, am verificat, epicentru a fost exact în zona Eufratului. În zona de izvoare a Eufratului. Și am spus atunci, urmăriți episodul cu tremurul din Turcia, este repostat, el a fost postat și când m-am uitat mai bine, YouTube mi-l ștersese, mi-l banase. Și l-am repostat după vreo 7, 8, poate chiar un an de zile, dar este în primul an de când fac YouTube. L-am postat cu tremurul din Turcia, dezlegarea celor 4 îngeri de la râul cel mare Eufrat.
Acei îngeri au fost dezlegați, cu oastea lor s-au dus la căpetenile pământului și pregătesc pentru războiul în care va muri a treia parte a lucrurilor pământului. Așadar, ce se întâmplă acum în Iran este un marker profetic colosal. Înseamnă că se va cristaliza coaliția de răsărit pe rămășițele Persiei și va lovi Babilonul și Babilonul va răspunde și se va prăbuși întreaga structură socială printr-un război nuclear sau biologic, că spune de fum, foc și pucioasă. Ca să mor de fum, trebuie să fie biologic, arme biologice, fie nucleare, radioactiv și pucioasă. Și după aia, imediat, în potire apare otrăvirea izvoarelor adâncului. Da? Au fost făcute otrăvite, da? Adică contaminarea aceasta. În fine, revin acum și la concluzia finală. Tu poate nu vrei să te pregătești și poate nu te interesează, poate nu crezi. No, foarte bine, fă cum crezi tu. Dar cei care îi interesează, aveți în vedere în anii următori, nu știu câți ani, nu știu. Aceste profeții se întind. Ei au ani, au învergură de ani, dar suntem în final, adică ele se grăbesc. Ceea ce urmează la nivel global mare, nu știm când, este această conflagrație a trâmbiței a 6-a a războiului nuclear. A început să strânge toate datele. Vedem acum exact momentul când ultimul împărat al lui Iuda este pe timpul acela când căpeteniile Iranului sunt șicanate, adică ale Elamului, cu forța lor de arc religios, și imediat în spate s-a ridicat Persia și au nimicit Babilonul. Adică funcția de răsărit profetică. Vedeți, ei sunt și în coaliția aceasta BRICS. Iranul este doar markerul profetic, căci în jurul acelei cârlig se va face coaliția și acela va fi cârligul în care Babilonul va fi tras în capcană. Și am vorbit detaliat despre lucrul acesta. Întrebarea scurtă pentru tine: ești pregătit pentru război nuclear? Nu zic că e mâine. Nu știu exact când este. Dar acela este etapa mare următoare profetică. Pe ruinele acelea se ridică Anticrist. Probabil am detrat în cartea Zeii de curând veniți și toată acțiunea de acolo. Va arde imediat religia, că orice formă de religie. Dumnezeu zice: eu i-am pus de gând să ardă orice formă de religie, motivat că totul a fost iscat pe războaie religioase de-a lungul istoriei. Și după aceea el va guverna. Acum oamenii au teama aceasta că va prelua Anticrist conducerea și gata. Trebuie să înțelegeți că Dumnezeu nu stă cu mâinile în sân. În momentul când Anticrist a preluat conducerea, deja încep să cadă 7 plăgi. La distanțe, zice că în timpul ce suna îngerul la 7 în trâmbița sa, deci că se sună în trâmbița a 7-a, în timpul acela cad 7 potire. Deci scaunul domniei al fiarei nu stă confortabil la butoane cu semnul fiarei și pe tine te prigonește și tu n-ai nicio scăpare. Și Dumnezeu începe și zgâlție scaunul de la prima preluare. Deci convulsiile sociale, tulburările care vor fi, oamenii nici și le pot imagina. De aceea, pentru tine rămâne un rezumat. Și am plecat de la Damasc să-ți arăt că Aram, această înălțime, este ultima care, în momentul când este lovită, a dat foc lumii. Pentru că el este frate cu Elamul, cu Iranul, care s-a ocupat cu islamul radical. Babilonul a fost tras în capcană de prorocul mincinos să lovească islamul radical la vârf. Dumnezeu spune că îi răușește, dar imediat după prăbușirea Iranului, adică funcții religioase a Iranului, coaliția de răsărit va ataca surpriză Statele Unite și răspunsul și toată această conflagrație va fi trâmbița a 6-a, mortalitate a 3-a parte din locuitorii Pământului. Ești pregătit pentru acel moment? Știu că mulți dintre voi aveți ipocrizia aceea: Domnul știe, vine Domnul, ei sunt cu Domnul. Bine, tu fii cu Domnul. Întrebarea este:
Dumnezeu a lăsat aceste prorocii ca tu să veghezi, să te poziționezi corect, să lupți și să rămâi pe baricade până la capăt. Nu să zici că ești cu Domnul și apoi să te culci. Așadar, continuăm data viitoare cu șlefuirea căderii Babilonului pe partea religioasă și ne mai uităm puțin la Elam, dar deocamdată mă rezum la acest detaliu de frățietate dintre Damasc și Elam. Ce este interesant că funcția religioasă a Damascului, adică islamul, fosta Asirie s-a luptat cu Moabul. Adică în chip duhovnicesc, islamul s-a luptat cu catolicismul. Catolicismul a avut cruciadele sale pentru Ierusalim și templu și așa mai departe și s-a luptat destul de puternic cu Asiria, s-a luptat cu Moabul și l-a și ținut pe Moab sub tribut o perioadă și cu Amonul. Tot așa, catolicismul s-a luptat cu islamul și ortodoxia a avut suferințele sale din cauza, adică Amonul, din cauza lui Ben Hadad, fiul furtunii islamului, înălțimei Aram. Iată că religia islamică s-a luptat s-a ciocnit cel mai puternic cu Moabul, cu catolicismul. Deci ce interesant, toată umbra profetică a Vechiului Testament, impregnată în duhovnicesc în Noul Testament, are 1 la 1 realitatea profetică. Acum știu că acest episod l-am făcut destul de greu, destul de încurcat, destul de fracturat. Dacă nu ai înțeles exact, mai șlefuim și în episoadele următoare, dar cam asta este rezumativ. Ce se întâmplă acum în Iran este cheia, factorul decisiv și nu mai poate America da înapoi. Este atrasă într-un război, prinsă ca un cârlig, pentru că este liderul militar al Babilonului. Iar tăcerea Chinei și Rusiei este exact tăcerea Persiei, care, tăcând și-a făcut coaliția, știa că eu sunt puternic, eu sunt America, ăia sunt mai slabi. Cine e ca mine, eu sunt cei mai tari, l-au zis pe Trump, da? Pe când îi atac, se unesc, ticuluiesc un plan și lovesc decisiv America și va prăbuși toată ordinea mondială. America probabil răspunde înapoi și va prăbuși și ea toată ordinea mondială și vor muri a treia parte din oameni, trâmbița a șasea. Toate au început la cutremurul din Turcia. Toate au început când s-au dezlegat de la râul cel mare Eufrat căpeteniile pentru să se strângă de război și imediat a început războiul din Rusia cu Ucraina, imediat a început în Israel, imediat a început toate războaiele acestea și imediat, deja în câțiva ani, toate națiunile se pregătesc de război. În data viitoare să aveți multă pace, pregătiți-vă de război nuclear în viitor ca mare factor pe cenușa căruia se va ridica Anticristul. De aceea va avea motivație să ardă religia, de aceea celelalte 10 coarne, 10 împărați vor ceda puterea acestei structuri venite din spațiu, acestor căpetenii demonice, acestui Anticrist și toate au de gând și urăsc pe curvă și o vor nimici, pentru că ea a fost factorul care a dus la distrugerea a treia părți din locuitorii Pământului. Trâmbița a șasea n-a avut loc, va avea loc în curând. În anii următori va avea loc. Pregătește-te pentru acel război. Ai puțin timp la dispoziție, pregătește-te. Multă pace!